Hello guys și bine v-am găsit sau regăsit pe canalul meu de YouTube. Astăzi vă voi arăta cum am creat acest look superb, pas cu pas. Și la sfârșitul videoclipului voi avea o surpriză pentru voi, așa că keep on watching and enjoy it. Înainte de a începe vreau să vă anunț că este prima dată când fac un voiceover și nu știu cât de bine va ieși. Voi începe cu un fond de ten cu câteva nuanțe mai închise decât tenul meu. Și îl voi aplica pe toată fața cu o pensulă ca aceasta. Și după aceea voi folosi un borțel umezit puțin pentru a întinde totul bine. Acum urmează concealerul și pentru asta voi folosi Dermacol într-o nuanță foarte deschisă, mult mai deschisă decât fondul meu de ten. Și îl voi aplica în locurile unde vreau să am highlight-urile. Eu aplic sub ochi, pe bărbie, pe frunte, în mijlocul nasului și în locul de sub contur, nu știu cum se numește, zona aia, pe jawline, cred. Și după ce îl întind, îl blenduiesc foarte bine cu un burețel umezit, pe care l-am folosit și mai devreme, de fel la fond de ten. Acum voi face un pre-baking, nu știu cum se numesc, cu pudră de bebeluș, pentru că I'm cheap și e foarte bună. Dar nu-l voi ține mult acest baking, pentru că pudra asta nu este bună pentru asta. Folosesc doar puțin, să deschidă puțin la culoare, puțin mai mult la culoare concealerul și apoi o dau jos. Și acum voi începe cu conturul și voi folosi acest single care știu că pare foarte gri pe cameră, dar nu este, este nuanța perfectă pentru contur. Și mă voi contura pe pomeți și fruntea, doar în părți pentru că vreau să pară mai mare. Jawline-ul și nasul. Acum voi folosi un bronzer din paleta asta de la Too Faced, foarte drăguță. Și fac ce am făcut mai devreme, doar că difuzez acum ce am făcut mai devreme. Miroase groaznic. Acum voi face bakingul real. Sub contur și în jurul nasului. Și acum voi apuca de sprâncene pe care le voi face blonde și voi folosi un concealer pe care l-am folosit și mai devreme de fel, gen Dermacolul, peste care voi pune în galben din paleta asta de la Jeffree Star. Just kidding. Și voi adăuga niște nuanțe de maro și niște portocaliu să fie mai realistice. Iar acum le voi corecta cu același concealer pe care l-am folosit mai devreme. Yes, girl. Come on, mama. Acum le conturez puțin mai bine cu un portocaliu. Și urmează să pun concealerul pe plape pentru a începe ochii. Acum vom începe ochii cu acest verde și pensula asta pe care voi realiza că nu a fost o alegere bună și o voi schimba acum. Și voi aplica verdele pe toată plapa. Acum voi lua acest verde, de care nu eram sigur că e verde, așa că am verificat și da, era verde. L-am pus pe pensula de mai devreme și am început să conturez forma crisului pe care vreau să-l fac. Și azi voi face un halo eye. Ok, acum blenduiesc bine de jur împrejur. Și acum voi închide la culoare puțin cu acest negru, care este de la Melchior, by the way, și e super mega bun, e negru meu preferat. Și acum voi contura puțin mai bine sprâncenele pentru că s-au cam pierdut în loc și nu se mai văd. Și acum asta e point-ul, gen, nu vreau să se vadă bine sprâncenele. Acum vreau să arăt ca un beauty guru și arăt chestii la camera, dar nu mi iese și folosesc un concealer pentru a forma crisul. Yes, e super satisfăcător să mă uit la chestia asta. Nu-i așa, soro? Acum blenduiesc puțin mai bine concealerul și
Voi pune un highlighter cu reflexii verzi peste concealer, să-l setez. Și acum folosesc un face paint alb și o pensulă super mică pentru a face niște linii, să pară că este ud. Și acum urmează eyelinerul pe care îl voi pune de jur împrejurul ochiului. O linie grosuță, dar nu chetai, doar o simplă linie în jurul ochiului care ajută foarte mult lucrurile astea, așa consider, gen mereu fac linia asta cu eyeliner. Și acum încep să fac ce am făcut și sus-jos, nu trebuie să mai explic pentru că fac ce am făcut exact mai sus, doar că pentru partea de jos. Și ochii sunt gata. Acum pun și eyelinerul jos, pentru că, asta am făcut și sus. Acum urmează să-mi dau baking jos, rada. Dar acolo vorbeam cu iubita fratelui meu, pentru că a intrat peste mine. Keep talking, girl. Ok, și acum urmează să-mi pun blush-ul dintr-o paletă, asta e o paletă de la Douglas. Nu știu de unde e, am primit-o de la o prietenă. Carla, what's up, bitch? Și îl pun pe pomeți. Acum urmează buzele și voi începe cu un lip liner mai închis decât rujul pe care îl folosi. Și voi face o formă mai diferită astăzi, cu un cupid bow mai pronunțat, să zic așa. Și voi începe cu cupid bow-ul. Și ușor mă duc în părți. Ok. You done? Ok, acum am pun rujul, care de la Sephora și e demențial, îl ador, îl iubesc. După ce voi termina cu rujul și highlighterul, îmi voi pune genele off camera și vă voi arăta surpriza, care este un lip sync digital, I guess, dar nu a fost chiar super pentru că nu am putut face multe, că era super târziu și tot dormea. Anyways, asta este un outfit pe care l-am făcut în autoizolare și e super nice. Și acum vă las să vă bucurați de lip sync, ok? Nu uitați să-mi dați follow pe Instagram și un subscribe și un like, că mă ajută super mult. Vă pup și vă iubesc. Bye! I came to Hey, this is Aisha Erotica, the world's #1 co-core. You know, I came here to make one thing fucking clear. I'm a literal legend. Literal legend. Literal legend. Literal legend. Hello. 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 Everybody knows that shit. I can be your Lindsay Lohan. I can be Madonna. I can be your Marilyn Monroe. I can be Rihanna. So call me Courtney Love. I'm your extra dosage drama. Your fans call your mother, but bitch, my fans call me mama. I can give you Paris Hilton. I can give you Janet. I can give you Bjork, but I don't think you'd understand it. I can give you sex doll, bitch. You love these legend lips, and maybe I can give you model with these double A cup tits. Ew.